frumusețe în mașină. Și da, bă, și s-a dus a dus în Grivița, s-a luat de urmă încolo, la dreapta și la aici. Stai cu fie al dracu să adică nu mai oprește-te. Înțelegi? Asta e amintit. Asta era. Zorila, una bună. Fii atent aici. Fii atent, apropo de ce... Una să prindă autobuzul. Când să ajungă, pleacă autobuzul. Asta fugea după el, știi? Stai. Nu vede șoferul de la autobuz. Și vede călătorii. Stați așa, opriți. Că mai e cineva. Oprește autobuzul. Înțelegi? Și șoferul urcă, doamna, vă mulțumesc mult de tot. Acum biletele la control. Exact. La ce A fugit. Ce faceam, bă? Tu ce te-ai venit cu pernili, bă?